Salutare băi fraților și bine v-am găsit la un nou episod cu Crossul. N-am mai făcut un videoclip de foarte mult timp, chiar mi-era dor. Doar că a început școala și n-am mai avut așa mult timp să ies, să mă plimb, să mă dau cu Crossul. Și acum am prins ocazia și am ieșit la o tură cu această bestie. Acum mă duc spre dealurile care le-ați văzut în primul videoclip cu Crossul. Am mai descoperit o pantă mai abruptă acolo pe care pot să o dau. Mi-a arătat un prieten și nu știu, o să ne vadăm pe acolo, habar n-am, nu știu. Sunt singur de data asta, prietenul nu este la școală, dar va urma vacanța și cât mai multe videoclipuri cu Crossul, cât mai multe plimbări și cu el. Sunt așa bucuros când mă dau cu Crossul, nici nu știu ce să vă mai povestesc. Eu am mai fost odată cu Crossul, m-am mai plimbat, doar că n-am mai reușit să filmez, am vrut să filmez, dar nu mi se părea chiar nimic interesant, nici nu știam acea pantă. Și acum filmez special ca să vă arăt acea pantă și n-am mai filmat atunci. Și am fost cu Crossul și am rămas cu el, a rămas. Nu a rămas, dar mi-a dat seama târziu, rămăsese fără benzină, adică mai aveam puțin în el, adică rezerva, pentru că acest Cross are și rezervă și trebuie să muți, pentru că poți să închizi benzina, o deschizi normal și rezervă. Și eu am urcat un deal și când îl înclinam murea, am crezut că are ceva și el de fapt nu mai avea benzină. Și era să rămân acolo pentru că nu mi-am dat seama. 2 secunde, cred că nu am pană, doar că alunecă foarte tare. Da, cred că o să o ocolesc pe aici, pentru că nu vreau să spăl. Am ieșit odată și pe noroc cu el și de atunci m-am lipsit, pentru că e foarte greu să speli, îți intră mult noroi și ai de stat să speli la el foarte mult. Ia să vedem dacă pe aici este wood. Eu normal acum trebuie să mă duc în dreapta, dar ia să vedem dacă pot fără să-l murdăresc. Wow, ce e aici? Da. 2 secunde, că cred că o iau direct pe teren. Măcar să văd dacă pot prin spatele la curți să o iau, pentru că pe aici este prea murdar prea murdar, e mult noroi și v-am zis că nu mai stau să curăț la el cât am stat, pentru că e ceva foarte greu. Când mă uitam la alți youtuberi și vedeam că zic că e chin să stai să speli, e pusă la acolo, urcă vacile, că e chin să stai să speli, că nu știu ce, cât să fie de greu, că e distractiv, că tralala bla bla bla. Dar acum când m-am pus să-l curăț, e de capul meu. Bă, eu nici nu știu unde mă duc pe aici, că nu știu dacă pot să ies. Sper să nu mă înjure omul ăsta care trăieră. Bine, nu vreau ce să-i stric, doar pană să nu fac și să nu dau o baltă de noroi pe aici prin ciocanii ăștia, dar nu cred. Wow. Bă, chiar nu știu pe unde trec, dar în fine. Ia, pot pe aici? Era să mă duc pe jos. Bă, cred că aș putea pe aici, dar doar să
reușesc să-l trec. Trebuie să-l răsucești și să trec pe de-a dreptul, că nu pot așa. Că acum chiar a devenit un videoclip interesant. Ia să vedem. Să mă mut pe mijloc sau rămân pe aici? Oare să mă mut? Bă, mergem pe aici și vedem după aceea ce se întâmplă. Da, nu-l cunosc. Nu știu cine e. Wow. Cred că regret că nu m-am mutat. Bă, mâncați-și gura ta. Oare chiar e ud? Era mai uscat? Era mai uscat pe partea aia. Uai, să-mi babice. Nu-mi place noroi. Și nu-mi dau seama dacă e foarte ud aici în față. Era mai bine pe mijloc, dar dacă l-am trecut pe aici... Ia. Pe aici îl trec. Bine, acum să și pot. Stați așa, că nu e așa. Deci dacă mi iese schema asta, îs bun. Hai că am ajuns de la... Nu patinează, băga mea în șușel. Deci am ajuns de la... Yes. Bă, îl scop pe liber. Și aici doar o să trag de el. Perfect, perfect, perfect. Perfect. Și acum mai dăm bătaie pe aici. Încet așa să nu alunecăm. Deja am obosit și n-am făcut absolut nimic. Pleacă băi cuțul de aici. Nebunule. Hai că pe aici nu mai e ud. Mărâtule. Dacă e ud și mă fură pe aici, am dus. Gata, am trecut de ce era mai greu. Deci dacă eram și cu prietenul meu cu ATV-ul, aici era chinul de pe fața pământului, pentru că el trebuia să-l bage în noroi. Da, băi, fraților, și cum vă ziceam, crossul ăsta chiar trage foarte bine pentru el. Ia-o tot! Eu chiar recomand acest cross. Am undeva la 36 de ore, cam așa, cred că am făcut. I-am făcut schimbul la 35 de ore, cred că o să filmez odată când îi fac schimbul. Nu este foarte greu, adică nu e nimic greu, pentru că trebuie să desfaceți doar un șurub, să curgă uleiul, pune șurubul și puneți uleiul. Și cam altceva n-aveți de făcut la el. Op. Băi, fraților, dealul e pe undeva pe aici, dar nu mai știu sigur pe unde. Aici. Uitați, asta este dealul. Chiar e abrupt. Da, merge urcat, o să-l urc acum. Sper să nu fac o trăznaie. Da, nu fac, că n-am ce să fac. Bun, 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 bun. Bun. Stați așa. Oricum aici trebuie cu a doua, pentru că e dealul, uitați cum e, brusc în sus. Și dacă nu vii cu viteză, dacă nu pleci cu viteză de pe loc, nu ai nicio șansă. Pentru că la cât de mare este dealul, pierzi viteză, adică cu întâi ai patinaj mult și nu-l urci. Wow, dar bate soarele tare. Da, așa.
Stai liber. Acum cu a doua. Bun. Se vede? Se vede, e perfect. Bombă, accelerație și dăm. 2 secunde. Perfect! Când eu l-am arcat pe acesta odată, doar că am venit cu foarte multă viteză. Deci nu vreți să vă mai dați cât am sărit aici. Pentru că am crezut că nu-l urc și i-am dat blană. Și multă viteză. N-am luat din accelerație sus. Bine, indicat e să nu iei, să vii. Că poți să nu mai urci. Dar la cât de mare e dealul, el nu e foarte lung, dar nici foarte neabrupt, cum se ar zice, nu îmi vine termenul acum. Adică el este abrupt, dar nu e lung și dacă vii cu viteză, îl urci. Doar că sus are un unghi foarte mare acolo și dacă chiar vii cu prea multă viteză apoi sari și ai șanse să cazi sus. E puțin plictiseală când te plimbi singur, dar decât deloc. Bă, eu nu știu în ce treaptă am urcat, dar a fost subturat. Ia. 1, 2, 3. Cu a treia. Lol. Și a urcat. Dar tot eu am fost aici făptașul. La aceste urme. Nu știu dacă se văd pe filmare, dar sunt doar câteva urme. Era un pic mai ud și eu i-am dat pe aici așa. Știți care e faza pe aici, pe la dealurile acestea? Nici nu am de ce să-i dau foarte blană ca să-l forțez, pentru că el le urcă și așa ușor. Adică dacă ar fi nevoie de blană, el da. Dar nu e nevoie. De blană îi dai așa pe drum, dacă vrei tu. Mi-a stricat ăștia feng shui aici. Au tăiat covăcelul ăsta și... Wow, deci dacă am fac pană în ăștia, în țepi ăștia... Oh! Proastă idee, nu luați picioarele de pe scărițe. Ia să vedem aici. Mamă, deci așa mult îmi place. Acum i-am învățat și schema. Dacă vii cu puțină turație din deal, pardon, din vale în deal, ia uite ce ciuperci, n-am văzut în viața mea. Nici măcar nu știu ce soi de ciuperci sunt. Dar vii cu a doua din vale în deal și dai puțin accelerație, puțină, blană. Chiar urcă ca lumea, ia uitați urme. Băi, am mai încercat prin dreapta, doar că în dreapta e puțin mai abrupt. Ia să vedem. M-a săltat pe o roată și mi-a rupt și uțele puțin. M-a aruncat pe și aici, nu-mi place. Ia a doua iar, mai încercăm o dată. Poate ne iese mai ca lumea. Doar pe o roată, aproape. Adică jumătate de deal am urcat pe o roată. Băi, fraților, deci nu vă închepuiți cât de frumos e să te dai cu un cross, chiar dacă e Barton. De 250 are putere! Are destulă putere pentru cât îmi trebuie mie cel puțin. Păi de capul meu, e perfect. Deci cred că v-am înnebunit cu dealurile astea, dar pe cele mai, cred că mai mișto dealuri, pentru că poți să le dai de câte ori vrei tu. Nici nu știu pe ce deal să mă mai dau, puteți să scrieți în comentarii, încearcă pe acolo și dacă e posibil de urcat, chiar eu să dau acele penți.
Ia să mai încercăm. Deci am un TikTok pus când urcam pe aici. Nici nu știu cu... Încerc cu a doua, dar acolo trebuia întâia. Stați așa, uitați pe aici. Mi-e frică. Mi-e frică pentru că e la 90 de grade. Eu am urcat un pic mai prin stânga, nu chiar pe acolo. Mai îmi fac curaj odată și mai încerc un pic. Ia. Stați așa, că o iau ușor. Ia. Da, cred că puteam un pic mai prin dreapta. Stați așa, mai încerc o dată. Nu mă las. 2 secunde așa. Bine, am avut eu piciorul puțin jos, dar merge. Wow! Băi, deci chiar am obosit. Uitați. Băi, nu știu pe unde să mai urc. O să urc o dată și pe aici și cred că mă mai bag o dată pe dealul ăla. Opa. Băi, e prea frumos, v-am zis. Dacă vă place enduro, luați-vă voi un cruze 250, un Barton sau ceva de firmă, depinde și cum vreți să faceți această activitate, dacă e hard, dacă... Eu sunt foarte mulțumit de acest cross, ținând cont că este nou și nu bagi bani în el, adică nu stai să bagi bani, să repare mai mult, să... Singurii bani pe care i-am băgat a fost benzina și uleiul. A început să-mi placă și panta asta. O mai dau o dată. O să încerc în săptămâna asta de vacanță care vine. Poate dau o fugă pe la dealurile din al doilea videoclip. Puteți să intrați să le vedeți. Și cred că o să mă duc mult mai departe și o să dau și altfel de penți. Pentru că eu acolo nu m-am dus foarte departe. M-am dus, nu știu cât să zic, cred că am fost fix la începutul dealurilor. M-am dus, era fix începutul dealurilor. Băi, eu n-am încercat niciodată să-l cobor. Oare să încerc? Să încerc? Hai bă, băi, să-l și coborăm. Sau nu? Îl coborăm voi, băieți. Cu pic. Opa! Uai, dar nu e așa abrupt. Ia să facem cărare ca lume. O să încerc cu întâia, sper să nu fac o prostie, să târăz de el. Ia. Da. Băi, deci trage corosul ăsta rău tare de tot, mă. Ia uitați aici. Băi, pe aici nu merge, n-ai pe unde. Eu m-am mai uitat așa pe aici. Pe aici am urcat odată, nu e nimic interesant, doar că zgunoaie jos și mi-e frică să nu fac pană. Mai mergem să dăm o pantă și acolo se încheie și videoclipul, pentru că, sincer, când te dai cu crossul și filmezi, nici măcar nu-ți dai seama cât de repede trece timpul. Și nu vreau să fac videoclipuri foarte lungi, dar cred că asta deja e un pic cam lung. Bă, asta nu este o pantă deloc mare. Când eram mic, mi-aduc aminte și acum urcam cu bicicleta. Eram cu bicicleta și mă chinuiam să o urc. Acum am avansat, nu mai vin cu bicicleta. Da, aici sunt urmele de la prietenul meu cu ATV-ul. Băiatul ăla cu ATV-ul de 250, Vale. Mi-a arătat că s-a băgat aici cu el. El a venit mai des ca mine acasă și într-un weekend s-a băgat pe aici cu el pe nisip. Deci, băi, eu v-am zis, nu știu dacă mai vinde, v-am zis atunci la început eu că l-are de vânzare,
Dar nu l-am mai întrebat și nu cred că îl mai vinde pentru că e foarte mulțumit de el. Deci el este foarte mulțumit de ATV-ul. Ba chiar a zis că vrea să mai investească niște bani în el și să facă mult mai ca lumea decât este acum. Se gândea să ia și niște cauciucuri derapante pe spate. Uitați un păianjen. Uitați un păianjen, stați așa. Trebuie să-l prind pe filmare. Spider-Man. Da, băi, fraților. Ăsta a fost și videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut și nu v-am plictisit. V-am zis, am dat cam aceleși dealuri. Doar că am venit mai mult pentru acel deal, care l-am aflat acum. Bine, l-am aflat. Mi s-a spus de el. Fix cum vă ziceam, acum am 37 de ore la el. Și mai am la 45 de ore și tot așa o să continui să fac schimburile. Ăsta e și curosul. Vi l-am arătat de 2 ori până acum. Vreau să zic de atâtea ori, dar nu de atâtea ori. Adun colții babii. Sper să nu fac pană. Da, nu știu ce să vă mai zic. Ăsta a fost și videoclipul de astăzi. Noi ne vom regăsi la următorul videoclip, următoarele videoclipuri din această vacanță. Salut!